Har și pace vouă de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul nostru Iisus Hristos. Dragii mei, mă bucur să fim din nou împreună la o nouă ocazie în care să discutăm despre ceea ce învață, despre ceea ce crede și despre modul în care se închină o biserică luterană confesională. Cu această ocazie specială, doresc să vă vorbesc chiar despre închinarea bisericii luterane confesionale, despre liturghia bisericii luterane din secolul al XVI-lea și despre modul în care bisericile luterane confesionale se închină în prezent. Sunt reverend Sorin Horia Trifa, sunt pastorul parohiei luterane confesionale Sfânta Fecioară Maria din Brașov și cu ocazia aceasta vă spun bine ați venit în Biserica Luterană Confesională. Reforma luterană din secolul al XVI-lea nu a însemnat doar un impact teologic asupra bisericii creștine, ci și un foarte important impact liturgic, readucând închinarea bisericii pe fundamentul cuvântului lui Dumnezeu. Cele 95 de teze pe care reformatorul Martin Luther le-a publicat la 31 octombrie 1517 s-au focusat pe expunerea și pe condamnarea unor practici abuzive, precum indulgențele, precum spovedania și predicarea, dar și pe condamnarea teologiei pe care aceste practici abuzive o reflectau. În opinia lui Martin Luther, Harul lui Dumnezeu nu putea fi achiziționat prin punerea de bani într-o cutie a bisericii. Niciun om nu putea de altfel găsi cu ajutorul banilor un drum care să ocolească judecata lui Dumnezeu. Astfel, primele reforme pe care Martin Luther le-a inițiat s-au adresat practicilor liturgice ale bisericii care erau fundamentale pentru înțelegerea corectă a relației dintre omul păcătos și Dumnezeu, relație care în evul mediu era fundamentată în mod eronat pe efortul uman de a împlini dreptatea lui Dumnezeu. Martin Luther a înțeles faptul că liturghia vorbește despre credința bisericii mai mult decât o fac cuvintele. Aceasta deoarece liturghia este o reflectare a teologiei bisericii. Reformatorul de la Wittenberg nu a avut nici măcar o singură clipă în minte ideea de a aboli liturghia bisericii așa cum aceasta era practicată în Biserica Romano-Catolică, ci dorința lui a fost mereu aceea ca această liturghie să reflecte cu adevărat credința evanghelică a Bisericii Luterane în conformitate cu teologia pe care Reforma Luterană o preda. Luther a reformat liturghia în ambele direcții, cuvânt și sacramente, ceea ce înseamnă, cu alte cuvinte, în rit și în ceremonii, înlăturând doar acele aspecte care fie contraziceau Evanghelia, fie o puneau pe un plan inferior. Toate acele rituri și ceremonii care însă nu lezau Evanghelia, au fost păstrate de către Martin Luther în cadrul liturghiei. Principala intenție a lui Martin Luther atunci când a reformat liturghia bisericii a fost aceea de a face din liturghie o comoară a bisericii pentru proclamarea Evangheliei lui Hristos. De altfel, aproape toate scrierile lui Martin Luther din anul 1520, printre care amintim lucrări precum o predică despre indulgențe și har, despre penitență, despre botez, despre binecuvântatul sacrament al Sfântului și adevăratul trup al lui Hristos, o meditație la suferințele lui Hristos și foarte cunoscuta de acum lucrare despre captivitatea babiloniană a bisericii, au reprezentat o reflecție la modul în care liturghia reflectă la rândul ei teologia bisericii. În toate aceste lucrări, Martin Luther aduce împreună închinarea și teologia pentru a construi împreună o coerentă proclamare a Evangheliei Domnului nostru Iisus Hristos. De exemplu,
în ceea ce privește ritualul botezului, Martin Luther sugera lucrarea despre captivitatea babiloniană a bisericii, faptul că cel botezat ar trebui introdus sau scufundat cu totul în apă, pentru ca acesta să poată experimenta într-un mod fizic ceea ce teologia botezului predă, mai precis îngroparea, respectiv învierea cu Hristos. Dragii mei, această afirmație nu trebuie însă să dea niciun fel de aripi celor care urmează o tradiție anabaptistă în ceea ce privește practica botezului, deoarece în alte lucrări, Luther a vorbit despre practicarea botezului prin punerea de apă pe capul celui botezat. Gestul acesta liturgic fiind de asemenea, pentru Martin Luther, un semn vizibil al proclamării Evangheliei Mântuirii. În ceea ce privește liturgia, reforma cea mai urgentă viza sacramentul Euharistiei sau sacramentul altarului, așa cum Luther îl denumea. De altfel, nici unei alte practici liturgice din biserica medievală nu i-a acordat Martin Luther atât de multă atenție pe cum a făcut-o cu sacramentul Euharistiei. De asemenea, nu a existat nicio altă practică a bisericii medievale căreia Luther să nu se fi împotrivit cu mai multă vehemență precum cea a jertfei euharistice sau a sacrificiului din cadrul sacramentului Euharistiei. Din perspectiva lui Luther, această practică liturgică era cea mai mare abatere de la învățătura cuvântului lui Dumnezeu pe care liturgia bisericii medievale o săvârșea, deoarece această practică prezenta o teologie care contrazicea Sfânta Scriptură, un aspect pe care Martin Luther nu putea să-l tolereze. Conform teologiei medievale, liturgia euharistică reprezintă o jertfă pe care preotul o aduce înaintea lui Dumnezeu în numele sau în locul poporului. Poporul care aducea această jertfă lui Dumnezeu prin intermediul preotului primea de la Dumnezeu, tot prin intermediul preotului, beneficiile care decurgeau din această resacrificare nesângeroasă a lui Hristos pe altarul bisericii de către preotul celebrant. Teologia medievală predă învățătura conform căreia participarea poporului la această jertfă euharistică reprezenta o lucrare plăcută lui Dumnezeu, o lucrare care avea ca efect reducerea timpului petrecut în purgatoriu. Astfel, în viziunea lui Martin Luther, această jertfă euharistică vorbea cel mai clar despre teologia semipelagiană pe care o preda biserica medievală. O teologie care predica mântuirea ca fiind un efort de colaborare a omului cu harul lui Dumnezeu în vederea dobândirii mântuirii. Dumnezeu oferea mântuire prin har, însă numai cei vrednici de fapte de ascultare puteau beneficia de această mântuire, iar participarea la jertfa euharistică era văzută de către biserica medievală ca fiind una dintre cele mai importante fapte pe care omul le putea aduce înaintea lui Dumnezeu, deoarece sacramentul Euharistiei era predicat ca fiind o lucrare bună pe care omul o aduce direct lui Dumnezeu. De aceea Martin Luther a considerat faptul că este impetuos necesar ca acest aspect nociv al liturgiei să fie imediat reformat, iar această reformă a condus la o reevaluare a întregii liturghii medievale. Martin Luther și-a pornit reforma liturgiei fundamentat pe învățătura care vorbește despre sacrament ca fiind un dar pe care Dumnezeu îl face omului prin har. Sacramentul Euharistiei produce beneficii celui care se împărtășește cu credință, nu datorită efortului omului de a participa la celebrarea sacramentului, ci datorită harului lui Dumnezeu. Harul lui Dumnezeu nu cere niciun fel de efort din partea omului.
Doar credința acestuia în promisiunea Evangheliei, deoarece sacramentul este Evanghelie pură, nu este lege. Conform lui Martin Luther, atunci când pastorul celebrant rostește cuvintele de instituire pentru sacramentul Euharistiei, după cum citim în prima epistolă a Sfântului Apostol Paul către Corinteni, de unde citez: Domnul Iisus, în noaptea în care a fost vândut, a luat pâinea și, mulțumind, a frânt-o și a zis: acesta este trupul meu care este pentru voi. Faceți aceasta în amintirea mea. De asemenea, după cine a luat potirul, spunând: acesta este potirul noului legământ în sângele meu. Faceți aceasta ori de câte ori beți în amintirea mea. Închide citatul. Deci, conform lui Martin Luther, atunci când pastorul celebrant rostește aceste cuvinte de instituire pentru sacramentul Euharistiei, acesta acționează in persona Christi înaintea oamenilor și nu acționează înaintea lui Dumnezeu în numele congregației. El acționează în numele lui Dumnezeu, care le oferă oamenilor adevăratul trup și adevăratul sânge al Fiului Său în pâinea și în vinul consacrate în cadrul sacramentului Euharistiei. În acest fel, sacramentul Euharistiei nu mai este deloc înțeles ca fiind un sacrificiu adus de către poporul lui Dumnezeu, ci este înțeles ca fiind un dar pe care, în marele său har, Dumnezeu îl aduce omului pentru iertarea păcatelor și pentru viața veșnică. În acest fel, liturghia nu mai reprezintă o povară pentru om, ci reprezintă o binecuvântare a harului lui Dumnezeu, deoarece prin sacramentul Euharistiei, Duhul Sfânt lucrează credință în inima omului. Această credință este reflectată de către confesiunea augustană din anul 1530 în articolul 5, acolo unde ni se spune faptul că slujirea predicării Evangheliei, respectiv a administrării sacramentelor, a fost instituită de însuși Domnul nostru Iisus Hristos, pentru ca omul să poată primi de la Dumnezeu credința mântuitoare. Aceasta deoarece teologia reformei luterane din secolul al XVI-lea învață faptul că prin predicarea Evangheliei și prin administrarea Sfintelor Sacramente, Dumnezeu naște în inima omului credința mântuitoare și apoi o întreține. Duhul Sfânt lucrează credință în om numai prin instrumentele sau prin mijloacele harului, care sunt predicarea Evangheliei, administrarea absoluțiunii și administrarea Sfintelor Sacramente. Prin mijloacele harului, Evanghelia lui Hristos este predicată și distribuită sau administrată omului. Apologia confesiunii augustană din anul 1531, în articolul 13, afirmă la rândul ei faptul că Dumnezeu mișcă inima omului prin cuvânt și prin ritual, astfel încât omul să primească credința, deoarece așa cum cuvântul intră prin ureche și atinge inima, la fel ritualul intră prin ochi și atinge inima. Trebuie neapărat să amintim aici faptul că Martin Luther a reformat liturghia bisericii cu foarte mare atenție, având numeroase rezerve în ceea ce privește anumite modificări propuse. El a ezitat pe tot parcursul vieții sale în a aduce modificări majore liturghiei. De aceea, dragii mei, liturghia bisericii luterane din secolul al XVI-lea, ca și liturghia bisericii luterane confesionale din prezent, este atât de asemănătoare liturghiei romano-catolice. În anul 1522, mai precis în luna martie, atunci când Martin Luther s-a întors la Wittenberg după aproximativ un an petrecut la castelul Warburg, după Worms, după edictul de la Worms, reformatorul a criticat foarte aspru reformele radicale pe care Andreas Karlstadt le adusese liturghiei. Cu această ocazie, Martin Luther a abolit reformarea radicală a liturghiei și a reintrodus foarte multe dintre practicile liturghiei medievale. Luther a afirmat întotdeauna faptul că reformarea liturghiei
trebuie să se facă în cel mai precaut mod cu putință, fundamentat fiind pe proclamarea Evangheliei și pe administrarea sacramentelor. În anul 1523, Martin Luther a produs formula Misa, sau liturghia latină, fundamentată pe liturghia medievală și gravitând în jurul anului liturgic și a lecționarului istoric al bisericii. Formula Mise nu aducea schimbări majore liturghiei medievale, eliminând doar acele aspecte care țineau de jertfa sacramentală, deoarece acestea vorbeau despre colaborarea omului cu Dumnezeu în mântuire, așa cum am mai spus deja, aspect care contrazicea învățătura despre justificarea omului numai prin credință. Trei ani mai târziu, în anul 1526, Martin Luther producea liturghia germană, sau Deutsche Messe, care se dorea a fi o liturghie latină, sau formula Mise, adaptată pentru poporul needucat. Deutsche Messe a introdus limba germană ca limbă liturgică, adaptând imnurile și rugăciunile liturgice la o metrică muzicală tradițional germană. Introducerea pe care Martin Luther o scrie la Deutsche Messe este o sursă deosebit de importantă, din care putem afla modul în care Martin Luther consideră faptul că liturgia bisericii trebuie să fie fundamentată pe teologie și, mai mult decât atât, să reflecte într-un mod profund credința bisericii. Reforma liturgiei a făcut ca comunitatea să fie o componentă esențială a liturgiei. Comunitatea credincioșilor participa activ la celebrarea liturgiei, răspunzând prin rugăciuni și prin imnuri. Liturgia devenea astfel manifestarea prezentă a lui Dumnezeu în mijlocul bisericii sale, care se bucura activ de acest eveniment escatologic. Martin Luther nu s-a opus liturgiei medievale, ci doar și-a dorit ca aceasta să fie un instrument de proclamare a Evangheliei. De fapt, acest aspect este valabil în ceea ce privește biserica. Luther nu și-a dorit niciodată o altă biserică. Nu și-a dorit niciodată o biserică în care să existe alte practici decât cele deja împământenite. Martin Luther și-a dorit însă o biserică focusată pe proclamarea Evangheliei, iar acele practici care dăunau acestui scop trebuiau să fie înlăturate. De aceea Martin Luther nu a repudiat niciodată tradiția creștină, ci din contră a ancorat biserica luterană în această tradiție, din care însă a eliminat acele aspecte care reprezentau o obturare a Evangheliei. Astfel, înțelegem faptul că Martin Luther nu a produs o altă liturghie, ci el doar a reformat liturghia medievală. Insistențele lui Martin Luther pentru păstrarea liturghiei medievale, cu excepția acelor ritualuri care contraziceau sau eclipsau Evanghelia, își are fundamentul în credința bisericii post-apostolice, care preda faptul că promisiunea lui Dumnezeu ne este dată în mod continuu prin cuvântul predicat și prin administrarea sacramentelor, iar printr-o închinare liturgică, Evanghelia lui Hristos cuprinde atât mintea cât și trupul celor care participă la închinare. De aceea, pentru Martin Luther, liturgia a rămas un element esențial în existența Bisericii lui Hristos, pentru că prin liturghie, biserica produce creștini adevărați, după cum Martin Luther afirmă în prefața de la Deutsche Messe, pe care, de altfel, puteți să o găsiți în volumul 53 a scrierilor lui Martin Luther în limba engleză. Ortodoxia luterană a depus eforturi pentru a continua linia liturgică a Bisericii Luterane din secolul al XVI-lea. Apariția mișcării pietiste la jumătatea secolului al XVII-lea a coincis însă cu degradarea inițial treptată și mai apoi accentuată a tradiției liturgice în Biserica Luterană.
Pietismul a înlăturat aproape tot ceea ce ținea de arta bisericească. A înlăturat veșmintele clericale și a mutilat liturghia într-un mod radical. Sacramentul Euhoristiei nu mai a fost celebrat la fiecare liturghie, ci doar o dată pe lună, iar liturghia a fost redusă la doar câteva rugăciuni, imn și predică, ceva foarte asemănător cu ceea ce vedem în prezent în bisericile neoprotestante. Însă odată cu revitalizarea confesionalismului luteran, în secolul al XIX-lea, o parte din bisericile luterane, mai precis cele care au revenit la credința reformei luterane, așa cum aceasta este sumarizată în confesiunile luterane din secolul al XVI-lea, au reintrodus liturghia exact cum aceasta era celebrată în biserica luterană din secolul al XVI-lea, revenindu-se la arta bisericească, mai precis la prezența icoanelor, la prezența statuilor a crucifixului. De asemenea, s-a revenit la veșmintele clericale, la calendarul bisericii și la lecționarul istoric al bisericii. S-a revenit la celebrarea sacramentului Euharistiei în cadrul fiecărei liturghii, iar toate aceste aspecte liturgice pe care le practica Biserica Luterană din secolul al XVI-lea pot fi văzute în prezent în celebrarea liturgică a bisericilor luterane confesionale. Dragii mei, mă bucur foarte mult că am avut ocazia să discutăm despre liturghia bisericii luterane, așa cum a fost ea în secolul al XVI-lea și cum se regăsește celebrata astăzi în bisericile luterane confesionale. Sper că toate informațiile pe care le-ați primit cu această ocazie să vă fie de mare folos în înțelegerea bisericii luterane confesionale și vă aștept cu mare drag la o nouă ocazie în care să discutăm despre ceea ce crede, învață și cum se închină o biserică luterană confesională. Până data viitoare, eu vă las în mâinile Domnului nostru Iisus Hristos, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.